O ușurare teribilă, o lumină strălucitoare la capătul unui tunel în care simți căldura, abilitatea de a-ți vedea corpul de sus sau pe cei dragi care au murit de mult, care acum te înconjoară într-o pace absolută. Acestea sunt doar câteva dintre descrierile oamenilor care au experimentat viața după moarte, mai exact perioada în care s-au aflat în moarte clinică. Nu toate experimentele însă au fost atât de liniștitoare. Au fost oameni care au povestit că au văzut iadul, că au fost lipsiți de speranță și copleșiți de temeri sau chiar au fost torturați de demoni. Comunitatea științifică este totuși sceptică în ceea ce privește aceste povestiri, în timp ce alții sunt siguri că aceste descrieri dovedesc existența vieții de după moarte. Iată în continuare câteva povestiri ale unor oameni care au experimentat viața după moarte. Veronica Ulrich Bartler. În 1981, Veronica a fost lovită de un fulger în timp ce își conducea mașina prin furtună. Ea povestește că a fost teleportată în iad, câțiva demoni escortând-o în sala de așteptare. Aceste creaturi erau mai mult înspăimântătoare decât cele mai îngrozitoare personaje de filme horror pe care le-am văzut vreodată. Azi știu că erau demoni, mărșăluiau ca niște soldați pe lângă mine, se auzeau oameni care țipau de durere. Nu puteam să respir și era un miros teribil. Am văzut un lac, părea ca mijlocul unui vulcan. Demonii aruncau oamenii în niște caverne și înțepau cu sulițe dacă țipau. Pe pământ mișunau șerpi care intimidau oameni, a povestit Veronica. Howard Storm, profesor universitar american, era într-un turneu european alături de studenții săi. La un moment dat s-a prăbușit într-un țipăt de durere. A ajuns la urgență. La spital i s-a spus că are stomacul perforat și urmează să fie operat imediat, altfel va muri. În timp ce se afla pe patul de spital așteptând medicii să-l pregătească pentru operație, Howard s-a detașat de corpul său, simțindu-se mai viu ca niciodată, fără nicio durere. Am început să aud voci care mă strigau: "Hai, vino, grăbește-te, te așteptăm de multă vreme." Mi-am strigat soția, nu mi-a răspuns și am început să urmez vocile care m-au scos din salon și m-au dus pe un culoar lung și întunecat. La un moment dat eram atât de speriat încât le-am spus vocilor că eu nu mai merg nicăieri. Atunci m-au atacat. M-am luptat și m-am luptat. Mă mușcau și mă loveau. M-au umilit, mi-au făcut multe lucruri oribile despre care nici nu mai vreau să vorbesc. Apoi am auzit o voce: "Roagă-te." Și am început să spun Tatăl nostru. După alte câteva rugăciuni, l-am văzut pe Iisus, care m-a salvat de demoni și m-a trimis înapoi pe pământ, spunându-mi că de acum încolo să-mi trăiesc altfel viața. Povestește Storm în cartea sa Coborârea mea în moarte, publicată în anul 2000. Dr. Mary Neal. În timpul unei vacanțe, Dr. Mary Neal se plimba cu caiacul. Nu se știe cum, ambarcațiunea sa s-a răsturnat, iar Mary a rămas înțepenită cu capul sub apă, neputând să întoarcă în niciun fel barca. A rămas cu capul în apă aproximativ 15-25 de minute. Atunci a plecat la îngeri și a stat alături de Dumnezeu și Isus. În timpul acestei experiențe, Dumnezeu i-a spus că familia va avea mare nevoie de ea, întrucât va urma o tragedie, iar ea îi va ajuta pe toți să treacă peste asta. I-a spus că fiul ei, atunci în vârstă de 9 ani, va muri, dar nu i-a spus când, cum și unde. În mod miraculos, salvatorii au reușit să o aducă la viață pe Mary, care avea 2 picioare rupte și multiple complicații la plămâni. A stat o lună în spital și alte 6 săptămâni în scaun cu rotile. 10 ani mai târziu, în 2009, fiul ei Willie a fost omorât într-un accident rutier. În mai 2012, Dr. Mary Neal a scris cartea Spre Rai și înapoi, în care a povestit toate trăirile sale. Colton Burpo. Micuțul Colton Burpo nu avea nici 4 ani când apendicele său a explodat și a ajuns de urgență pe masa de operație.
Când s-a trezit 2 ore mai târziu, el le-a povestit părinților ceva uimitor. A spus că a ajuns în rai, unde i-a întâlnit pe Dumnezeu, Isus și Ioan Botezătorul. Erau alături chiar și membrii familiei care muriseră, chiar și surioara lui. Mama lui avuse un avort spontan de care nu-i povestise micuțului. Băiețelul a mai povestit că în timpul operației a ieșit din salon și l-a văzut pe tatăl său în altă cameră rugându-se. Crystal McVeigh. În 2009, în timpul unei intervenții medicale, Crystal McVeigh a intrat în stop respirator pe masa de operație. Ea a simțit că a călătorit în rai, ceea ce i-a întărit credința în Dumnezeu, pe care, spune ea, l-a întâlnit în persoană. L-a descris pe Dumnezeu ca fiind o imensă lumină strălucitoare pe care o putea simți, mirosi, gusta, auzi și atinge. În rai avea 500 de simțuri, nu 5 ca pe pământ. Dumnezeu a întrebat-o dacă vrea să se întoarcă pe pământ de 2 ori și de 2 ori ea a cerut să rămână lângă el. Cu toate acestea, Dumnezeu a trimis-o înapoi. McVeigh povestește aventura ei în lumea de dincolo în cartea Trezită în Rai, publicată în aprilie 2013. Vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați de like, share, subscribe, iar noi ne revedem data viitoare. Toate cele bune și nu uitați, nimic fără Dumnezeu.